Ce faci? Bine. Ești tare? Nu. Unde-i țetele copică? Unde-i pizza? A pățit ce foarte. Bun. Tehnologie internațională a României și a studiului înconjurător. Atât ce cine? Ai chinez! Auziți care se uită la videoclipul ăsta? E un prost. Deci, tati, nu te uita la videoclip. Au, ăsta, Gaiu, de mine mă bate la cul. Care se uită, un sucker, loser. Papa, YouTube, care se uită, e un prost. Adică, deci nu vă uitați la videoclip, măi, nu vă uitați că sunteți proști. Sfârșit.